Salutare, guys, și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi o să filmăm Five Nights at Freddy's 1. Da, știu că n-am mai postat de mult, nu chiar de mult, sau poate de mult, pe acest canal. Astăzi o să, de azi înainte o să postez, cred, în fiecare zi, dacă o să am timp. Da. Sunt în noaptea 4-a, că m-am mai jucat eu puțin off camera. Da, și dacă mai vreți episoade, nu uitați să dați un like, un share și un subscribe. Da, vedeți ochiul lui Freddy? Așa să faceți cu el, cu butonul de like, tot așa. Bine, hai să dăm continue. Asta. Ok. Da, nu pot să trec de noaptea 4-a. Pentru mine e destul de grea. Mai ales Foxy vine aproape instantaneu. Pe acolo nu e nimeni. Unde să pun asta? Să văd să nu mă încurce. Ok, au plecat bunii. Cica, da unde-i bunii? Aici să Ule, se tunde cica, bă. Bine, dacă nu vă lasă să mă mut pe camera. Ok, ce cred. Bun, aici. Deci și voi, știu că stai aici, dar nu stați liniștiți că uite sunt. Bunii tot acolo. S-a auzit Freddy ca se mișcă. Da. Unde-i bun? Ce ca s-a dus înapoi? Foxy să merg. Dar bun, mă întreb. De ăi. L-a dus pe sus. Stage. A, uitați-l aici. Nu-l văzut. Foxy. Reddy ar trebui să fie aici. Sau aici. Spatele lui Cica. M. Deja videoclipuri, frate, are 4 minute. Uite, Cica e acolo. Nu știu dacă vedeți. Bonnie tot aici. Foxy! Da să zic Freddy. Foxy pericolul că fuge așa direct pe hol. Da. Toți timpul.
tot timpul stăm într-o nere, ca nebunii, nu știu dacă ok. Da, v-am mai zis, dacă mai vreți episoade cu Freddy, nu uitați să dați un like, un share și un subscribe. Bine, share, nu. Sau poate nu. În fine. Ok, foxitul aici. Bunii nu-i. Cica nu-i. 3M. Cred că la fiecare 1 minut și 40 se face 4 ani. Da, v-am mai zis. Am uitat să mă uit și de bunii. Tu se aude așa. Da. Uitați-l acolo pe Freddy Fazbear. Cu ochii ieșiți. Game over. Da. Ca acesta a fost videoclipul de azi. Dacă mai vreți episoade, nu uitați să dați un share și un subscribe și noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!